Ascultați-mă, surori, pe mine și voi, frații mei, ce v-ați sfărit. Îi păcat, nu-i drept, nu este bine să vinzi casa care te-a încălzit. Casa părintească nu se vinde, nu se vinde tot ce este sfânt. Încă vin copii socolinde, nu știu că părinții nu mai sunt. Casa părintească nu se vinde, nu se vinde pragul părintesc. Dintre atâtea locuri dragi și sfinte, ochii mamei încă ne privesc. Casa părintească nu se vinde, nu se vinde pragul părintesc. Dintre atâtea locuri dragi și sfinte, ochii mamei încă ne privesc. Banii ne-ar trebui la fiecare, toți avem copii și vremea-i grea. Însă cum să vizi fereastra oare, cea la care mama ne-aștepta? O vom da și vom schimba lăcate și vor pune și ferestre noi. Și trecând pe lângă ea vreodată, va privi ca la străin la noi. Casa părintească nu se vinde, nu se vinde pragul părintesc. Dintre atâtea locuri dragi și sfinte, ochii mamei încă ne privesc. Casa părintească nu se vinde, nu se vinde pragul părintesc. Dintre atâtea locuri dragi și sfinte, ochii mamei încă ne privesc. Vom pleca și noi cândva din viață și părinții sus ne-ar întreba: ce mai face casa lor cea dragă? Cine are grijă astea? Ce mai face casa lor cea dragă?